Salutare! Ne aflăm la un concurs de feeder pe Baltaleu, Dolj, și să pregătim un pic nada. Folosim astăzi brown de 2,20. Facem o pungă. Problema este că este foarte mult pește mic în baltă. Să vedem cum scăpăm de el. O pungă de brown. Și aici o să facem, punem niște peleți mix de 2 mm, de la 2,20. Facem jumătate de pungă deocamdată. Să pregătim și o pungă de mix pentru nădire. Că vedem. Că uită dușmanii la noi. Îi dăm ce-i place. Fiindcă e pește mic, în baltă foarte mult, iar mixul de nădire având particule foarte mari, mă gândesc că poate nu adună peștele foarte mic aici. Ia uite, cam așa arată mixul de nădire. Bunătăți! Să facem și o jumătate de pungă de white pentru capaci. Să punem capac din când în când la metodă. Lăsăm nada să-și tragă apă și revenim cu sitarea. Haideți să dăm prima sitare nadei. Și avem brown-ul. Dăm o primă sitare. Start nădire. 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 Mamă care dai în tata de jumuli cravata. Ură de doctore. Așa e. Măsurați repedele. Bă, da, să nădește, nu glumă, o? Știm. Hai să vezi și la mine, cum să duce asta.
Dumnezeu. Hai de pula mea. Trage aici, nebun, te ținu eu? Ia uitați-vă, ia uitați-vă prăjitul ăsta, bă, ce-a făcut cu mine. Na, mă, uitați-vă haz de pește. Ăsta nici n-ar trebui să nici pe aia. Frumos ar fi să-i dai drumul. Am dat. Unde lasă-mă aici? Stai mă aici, stai mă aici. Un arbitru organizator? De mijloc și ține stăpâna în capul de mijloc. Sau cu ține unul. Tu mai știi? Mai ține unul de el. Ia mă și tu de el, dragul. Ce mă așa? Ce că e cărșilul ăla? Mai știi dacă e la captor? E așa, stai să fac tara. Să ne dau drumul mă ăsta. Dă-le drum. Hai filma acum ce vrei că filmă. 9:30. Hai, pune-l. S-a terminat și cântărirea. Să turnul sector astăzi. Vedem mâine ce o mai fi. Greu, foarte greu. 9 kg și un